Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Fecioară. Să vedem cu ce noutăți vine luna iulie pentru voi. Pe 3 iulie se va produce evenimentul de lună plină în casa voastră a 5-a, în semnul Capricornului. Casa a 5-a este casa bucuriei, a copiilor, a modului copilăros în care poate voi vă afișați în lume, a creativității, a proiectelor, a hobby-urilor, a riscului, a plăcerii, a pasiunii și a iubirii. Este casa creativității și casa care ne aduce nouă bucurie personală. O lună plină, după cum bine știm, vine cu finalitate, concluzionarea acțiunilor din ultimele 6 luni sau corectarea acestora. Semnul Capricornului este un semn care impune respect și vrea ca tot ceea ce atinge să fie făcut cu precizie și atenție la detalii. În acest context, aici puteți avea următoarele. Fie treceți de la un nivel la altul în relația voastră de iubire. Poate aduce finalitatea, poate aduce un alt stadiu al acesteia, de la a ne întâlni la a locui împreună, la ceva mai serios de atât. Poate aduce maturizarea voastră emoțională, să deveniți adulți, cel puțin la nivel emoțional, să depășiți niște lucruri, să vă asumați responsabilitatea vieților voastre. Poate însemna aici finalizarea unor proiecte, că sunteți gata cu un produs, să îl lansați pe piață, dacă sunteți antreprenori sau aveți hobby-uri. Poate însemna finalitatea confuziei la nivel de creativitate, să vă regăsiți inspirația, să vi se reaprindă bucuria în a face lucrurile care vă plac cu adevărat. Sau poate copiii voștri, dacă sunteți părinți acum, ajung la o finalitate, la o concluzie. Trebuie să treacă o treaptă, au un examen, sunt absolvenții unei instituții de învățământ. Sau poate dorești să nu mai trăiești riscant, să fii mai matur în deciziile pe care le iei, în relația de iubire, în relația cu partenerul, sau poate vrei seriozitate. Mai departe, pe 10 iulie, Marte, inițiatorul, planeta acțiunii, se mută din casa 12-a, din Leu în Fecioară, în casa voastră întâi. Casa întâi este casa eului, a modului în care suntem percepuți de ceilalți, a felului în care arătăm și a felului prin care ne vedem noi pe noi înșine. Fecioara, voi sunteți un arhetip atent la detalii, organizat. În acest context, puteți pune bazele unei mai bune organizări în legătură cu aspectul vostru fizic. Să vă schimbați dieta, să fiți atenți la sănătatea voastră, să vă preocupați mai mult de bunăstarea voastră, de sănătatea voastră emoțională, fizică și mentală. Sau poate doriți să vă schimbați look-ul, să lucrați la îmbunătățirea acestuia, să faceți sport sau modalitatea prin care voi lucrați. Să schimbați ceva la locul de muncă, să schimbați ceva în activitatea voastră profesională. Aveți parte de susținere. Marte vine cu energie vitală, cu prospețime, cu determinare aici. Pe 17 iulie are loc evenimentul de lună nouă din Rac, în casa 11-a. Casa aspirațiilor înalte, casa grupurilor sociale, casa viitorului, a idealurilor noastre, a țelului pe care îl avem. Racul înseamnă familie, trecut, părinții, casa, proprietățile mele, ce dețin. O lună nouă în Rac vine cu nevoia de a ne trasa noi intenții, noi direcții legate de viitor, care implică și familia. Cum mă poziționez în familia pe care deja o am sau cum ajung să am și eu familia mea, locul meu, casa mea. Pot revizita acum locurile din trecut, pot să mă gândesc la trecutul meu pentru a-l repara, pot să nu-l repet, pot să-mi doresc ceva pentru părinții mei, pot să-mi doresc o casă nouă. Acum emit în univers gândul că pot avea tot ceea ce am nevoie în viața asta, să fiu fericit și bucuros. Racul este un semn care alină. Puteți avea parte, puteți atrage în jurul vostru oamenii potriviți care să vă ajute să fie braț la braț cu voi în a vă îndeplini voi țelurile.
și în a ajunge voi să aveți un viitor mai bun, mai ales când toate se petrec în acord, aliniat cu emoțiile noastre. Luna este guvernatoarea racului și ea reprezintă psihicul nostru, subconștientul, emoțiile noastre, modul în care noi simțim și percepem relațiile din viața noastră, trăirea pe care o avem, ce nevoi avem acum pentru ca viitorul nostru să fie unul formidabil, ce acțiuni, ce demersuri facem acum pentru ca aceste lucruri să se întâmple. Mai departe, pe 22 iulie, Venus, planeta iubirii, a banilor, a stimei de sine, retrogradează în Leu, în casa voastră a 12-a, în casa subconștientului, a pasiunii ascunse, a emoțiilor voastre ascunse, a lucrurilor pe care le știți doar voi, care sunt ferite de ochii lumii. Leul este un semn foarte pasional, iar planeta iubirii aici manifestă creativ. Poate aveți acum curaj să dezvăluiți cuiva iubirea voastră secretă sau puteți descoperi că aveți un admirator secret. Pe o perioadă de retrogradare, în general, apar oameni din trecut, revizităm locuri din trecut și ies la suprafață emoții de mult uitate. Venus va rămâne în retrogradare până pe 4 septembrie. Ceea ce se va petrece până atunci are scopul și sensul de a fi vindecat și integrat. Pot reapărea discuții vechi despre bani, despre stima de sine, despre ce iubesc, cum iubesc, cine mă iubește, persoane din trecut, sau puteți revizita locurile natale sau locurile care vă plac vouă cu adevărat. Venus în retrogradare poate aduce o deconectare de la iubirea pură din suflet, pentru că intră în introspecție. Există aici cumva pericolul să vă închideți sufletește sau să fiți foarte deschiși sufletește. Și atunci, recomandarea actuală este să vă găsiți un punct de echilibru și de armonie. Tot în Leu, Venus a mai fost în perioada de retrogradare între iulie și septembrie 2015. Poate regăsiți o temă comună cu acea perioadă din viața voastră care să vă ajute acum. Și în aceea zi, Soarele intră tot în casa voastră a 12-a și va aprinde efectiv reflectorul pe tot ceea ce Venus retrograd înseamnă. Lucrurile la care voi acum aveți de lucrat nu vor putea fi ascunse. Vă vor crea o ușoară stare de disconfort, însă odată depășite, nu vor mai fi repetate, nu vor mai cauza durere, ci din contră bucurie. Este o lună interesantă, mai ales la nivel de relații. Să vedem așadar care este și energia cărților Oracol. Pentru Fecioară, în luna iulie, primul mesaj: numerele îngerilor, confirmare, și avem aici portalul 11 și 11. Am tot spus de câteva luni bune încoace că pe arhetipul Fecioară se întâmplă ceva, o trezire în masă. Avem numărul 14 sau 1, 4 și 5. Magicianul. Manifestați în uniune cu eul vostru supraconștient, pentru că tocmai de aceea o aveți pe Venus retrograd în casa 12 și intră și soarele acolo. Împăratul, pentru a vă stăpâni emoțiile, pentru a vă maturiza, pentru a vă recupera puterea personală pierdută. 5. Înaltul preot, pentru stabilitate în planul fizic și temperanța, armonia între intenție și acțiune, dintre suflet și minte. Portalul cuantic 11 și 11, care spune că fie aveți parte de sincronicități, dar nu le vedeți, nu le băgați în seamă, fie primiți niște mesaje din planul eteric pe care de asemenea nu le vedeți, nu le băgați în seamă, sau poate le vedeți și nu vorbiți cu nimeni despre acestea. În acest context, puteți voi acum să vă documentați, să găsiți informațiile necesare care să vă ajute. Pe de cealaltă parte, confirmare înseamnă că da, lucrați la niște lucruri, se petrec aici niște lucruri pentru voi în luna iulie, care vin ca o confirmare a reglării conturilor din trecut. Mai departe, Albina, comunitate, și avem numărul 37.
Aici voi veți ieși cu cineva cu care poate nu v-ați mai văzut de mult, cu cineva din trecut, sau puneți bazele unei afaceri, sau mergeți la un interviu, faceți o tranzacție financiară importantă luna aceasta. Aveți puterea de manifestare să mergeți într-o direcție mult dorită de voi. Are legătură cu cariera voastră. Sunteți în fața unei inițiative care poate da roade formidabile. Globul pământesc și lumea, posibilitatea. Iar aici avem din nou magicianul. Vedeți cum sunt foarte interesant. 1, 1, 3, 3 și 7. Misticul, înțeleptul, intuitivul, cel care reușește să înțeleagă și planul material și planul eteric. Posibilitatea de relocare, posibilitatea de a pune bazele unei relații noi, de a vindeca trecutul, de a manifesta un viitor extraordinar de bun. Să vedem mai departe. Pentru Fecioară Iulie, următorul mesaj este progres și dorințe. Fix luna nouă din Rac din casa voastră 11, care are legătură cu noile intenții pe care acum vi le puteți trasa. Legate de familie, legate de părinți, legate de casă, proprietăți, imobile, lucruri pe care le doriți a face pentru a căpăta un sens de stabilitate în viața voastră, pentru a aparține, vă găsiți locul în această lună. Afirmații pentru vindecare, pentru vindecarea sufletului. Afirmațiile pentru vindecarea sufletului provin de la Venus retrograd în Leu, în casa 12-a. Venus, planeta iubirii, în semnul inimii. Viitorul vostru depinde foarte mult de modul în care percepeți acum prezentul, dar are la bază trecutul care influențează. Este foarte important să vă puneți în contact cu rădăcina voastră, cu începuturile voastre în planul terestru și să faceți pace cu sufletul vostru, să nu mai fiți aspri cu voi înșivă. Ce temă de interes veți avea? Fericirea. Asta este ceea ce voi vă doriți în luna iulie și asta este ceea ce veți găsi. Iar aici am un soare. Soarele când intră pe 22, care este un număr maestru, și Venus retrograd începe tot pe 22 și soarele intră în Leu tot pe 22. Construiește. Ce construiește? Împăratul din mine, omul stabil, emoțional, mental, spiritual, care are putere, forță să trăiască frumos, să se bucure de viață, de oamenii pe care îi are în jur. Luna importantă pentru voi sau arhetipurile care vă pot ajuta sunt Racul, Leul, Capricornul și Vărsătorul. O prietenie veche se poate relua aici. Iubirea, părinții, o temă a părinților poate reapărea aici. Maturizarea, desprinderea voastră de familie, de la statutul de copil la nivelul de adult, poate apărea aici. Voința sufletului, vindecarea sufletului sunt foarte importante. Vă vine bucuria prin acest context pe care voi îl înțelegeți sau ar fi indicat să-l căutați pentru a-l vindeca. Încă un mesaj pentru voi. Ești epic. 4. Din nou, împăratul. Recăpătarea încrederii în sine și stima de sine și bucuria. Bucuria de a trăi. Mersul desculți pe iarbă, zâmbitul la copaci. Și creativitatea, iată, luna plină din casa a 5-a. Aduce un potențial foarte mare de început, de inițiativă care dă roade acum. Hrănește artistul din tine. Simte libertatea de a face lucruri. Simte bucuria de a face lucruri. Să vedem acum la nivel de relații, plan material și emoțional. Fecioară Iulie.
În zona relațiilor, cavalerul de cupe, asul de bâte și îndrăgostiții. Se naște o idilă. Se naște o idilă. Vă dați seama că cineva vă iubește, cineva în sfârșit vă declară iubirea, cineva în sfârșit își asumă iubirea, relația pe care o aveți, treceți la o nouă etapă sau cunoașteți pe cineva. După cum spuneam, cu Venus în casa 12, aveți aici o pasiune ascunsă sau pasiunea ascunsă din voi iese la suprafață. Un început foarte creativ, forță, vitalitate, să spuneți te iubesc sau să vi se spună te iubesc. Puteți întâlni pe cineva dacă sunteți singuri, cu care să începeți o frumoasă relație așa cum aveți nevoie, cum vă cere sufletul. O decizie foarte importantă acum, spun sau nu spun, pornesc la drum sau nu pornesc la drum, spun ce simt sau nu spun ce simt. Sunt niște cărți foarte bune. Cavalerul de cupe este cel care face declarații de iubire, care iubește viața, bucuria de a trăi și se reaprinde în sufletul vostru, în zona relațiilor, scânteia. Cineva poate reveni, după cum spuneam, către voi, o iubire din trecut, rămasă acolo undeva, care își dă seama că are sentimente pentru voi. Sau voi, în sfârșit, vă hotărâți să mergeți mai departe și acea hotărâre vă duce pe voi către persoana potrivită. Să vedem ce înseamnă cavalerul de cupe pentru cei care sunteți singuri. Pajul de bâte, curaj, o idilă, planuri noi, acțiune, bucurie, furnicături, fluturi în stomac, determinare și curaj. Cineva prinde curaj să își declare sentimentele față de voi sau voi faceți acest lucru. Dacă sunteți căsătoriți, 6 de cupe. Vi se reaprinde flacăra iubirii în cuplu, poate plecați în concediu, vă reconectați cu partenerul vostru sau poate sunteți într-o relație de lungă durată, vă reconectați cu copiii de asemenea sau poate copiii pleacă într-o vacanță și voi în sfârșit sunteți un cuplu normal, doi oameni care se văd, deși trăiți în aceeași casă. Când ești părinte este mai complicat să fii în contact așa mereu cu partenerul tău. 6 de cupe mai spune aici că puteți să vă reconectați, că sunteți în locul potrivit, dar și cu cineva din trecutul vostru, deși voi sunteți deja într-o relație stabilă și să vină cu dilemă această probabilitate către voi. Și dacă sunteți în separare, 3 de monede, aveți de lucru, aveți de alchimizat, aveți de făcut o alegere. Este fix în mâinile voastre. Dacă sunteți în separare, alegerea este spun ce am pe suflet, da ori ba. Persoana la care vă gândiți voi aici colaborează, puteți colabora, este în colaborare cu cineva sau vrea, este disponibilă. 3 de bâte. Avem înaltul preot pentru asul de bâte. O oportunitate foarte stabilă, foarte concretă, tradițională, maturizarea cuiva. Treceți de la nivelul de iubiți la nivelul de soț-soție sau de la o relație de amanți la o relație oficială sub soare, în lumina razelor solare. Se întâmplă ceva la nivel de relații, schimbați un statut sau poate fi și ceva de genul fiecare pe drumul său, pentru că luna plină aduce și finalitate, aduce și corecție. Hai să facem ceva să fim bine. Respectul. Poate reapărea respectul. Pentru cei care sunteți în separare, asul de spade. Asul de spade clarifică asul de bâte. Manifest cu forță, cu pasiune, cu putere acea conversație, acea claritate mentală de care am nevoie să văd către ce mă îndrept. Mai stau aici suspendat în spațiu și în timp sau îmi văd de drumul meu? Persoana la care vă gândiți voi este disponibilă, după cum spuneam, să colaboreze. Se adaptează. Iar pentru îndrăgostiții, dacă sunteți singuri, 4 de spade este aici, acea perioadă de introspecție despre care vă vorbeam cu Venus în casa 12, aduce liniște sau aduce odihnă sau revizitarea trecutului. Sau mai poate însemna că este momentul să ieșiți în lume, să ieșiți din carapace, să ieșiți din ascunzătoare și să străluciți, să faceți lucruri.
sau să cugetați înainte de a vorbi. Mai poate fi aici. Pentru cei care sunteți căsătoriți, 8 de spade vine cu un blocaj. Acel blocaj are legătură cu căsătoria voastră. Poate vă simțiți blocați aici sau poate s-a blocat efectiv pasiunea, atracția acolo. Puteți lucra la aceste aspecte pentru că și partenerul vostru este disponibil. Pentru cei care sunteți separați, mi-a apărut spânzuratul în poziție întoarsă, care înseamnă ieșiți dintr-un blocaj, dintr-o perioadă în care nimic nu s-a întâmplat. Și spânzuratul în poziție normală spune, da, poți ieși dintr-o perioadă de blocaj, dar tu aici trebuie să vezi problema dintr-un alt unghi. Este ceva ce îți scapă din vedere. Și Venus retrogradă în Leu se află pe teritoriul peștilor. Casa 12 este casa subconștientului. Repeți niște tipare, faci niște lucruri la nesfârșit fără să-ți dai seama că poate toate relațiile tale din viața asta seamănă sau din toate viețile. O trezire spirituală mai poate fi aici, o elevare, o ridicare a vibrației. Regina de spade spune trebuie să fiți sinceri cu voi și să vă hotărâți ce vreți de la viață. S-ar putea ca voi să vă regăsiți un pic tăioși, reci sau apatici, fără prea mult chef de stat la povești. Însă, cu asul de spade aici, puteți clarifica lucrurile și atunci vă îmblânziți așa puțin starea, vă recăpătați bucuria cu cavalerul de cupe. Pentru că ajungeți la o finalitate, ajungeți la niște concluzii, având casa 12 activă și dorințele din casa 11 care spun un viitor mai bun, ajungeți la niște concluzii. Nu mai pierd timpul, mă luminez, știu ce vreau. Ce mai pot însemna aici îndrăgostiții? Luna, subconștientul. O decizie. Nu știți ce decizie să luați. Asul de bâte. Ba știți ce decizie să luați, dar vă este teamă. Aveți o teamă ascunsă aici. O teamă care vă blochează materializarea, o frică. Fie la nivel de intimitate, fie la nivel de pasiune, fie o traumă la nivel de sexualitate. Ceva s-a întâmplat aici și de îndată ce vindecați această traumă, lucrurile sunt clar mult mai bune pentru voi și povestea voastră de viață. Cea mai bună carte pentru cei singuri în iulie, Talismanul. Ești destinat să ai succes, să reușești. Da, poate că ai trecut prin provocări la nivel de relații anterior, dar au fost relații karmice. Secretul vieții este să te conectezi la suflet, pentru că atunci când îți asculți sufletul, el te ghidează din înalt, din planul eteric, ești pe calea potrivită ție, n-ai cum să dai greș. Pentru cei căsătoriți sau într-o relație stabilă, spiritul, forțele nevăzute te ghidează, te protejează. Aveți această protecție divină asupra relației voastre sau să depășiți obstacolele din ea. Mai poate însemna și că puteți acum să ieșiți dintr-o relație în care nu mai sunteți fericiți. Cineva poate că este foarte autoritar cu voi și nu simțiți bucuria de a trăi, bucuria de a fi cu acel cineva. Se poate finaliza, se poate corecta, puteți ajunge la o concluzie. Și pentru cei separați, avem păianjenul, fii meticulos și răbdător. Poate că trebuie să așteptați până iese Venus din retrogradare, poate sunteți voi foarte impulsivi sau poate sunteți imaturi, pentru că acel semn al Capricornului înseamnă maturitate, administratorul, șeful, liderul companiei, autoritatea din viața noastră, tatăl, figura paternă. Și trebuie să fiți un pic mai răbdători, să nu mai fiți așa copilăroși. Am spus casa 5 înseamnă copii sau copilul din mine, modul copilăros în care eu sunt. Și trebuie corectat ceva aici la nivel de relații. Fie atrageți în viața voastră oameni care sunt superficiali sau nu și asumă rolul de adult pe care l-au, fie voi sunteți aceștia care
trebuie să vindece acest aspect, să vă maturizați, să vă asumați și partea voastră de relație. Prin răbdare treceți marea. O lună foarte bună. Mai departe, la nivel de plan financiar, superb. Asul de spade, semnarea unui contract nou, semnarea unei noi oferte de serviciu, luminarea, claritatea drumului pe care vreau să merg. Decizia mi aparține. O idee genială vă vine, împăratul, o nouă afacere și nebunul, un nou început în care trebuie să aveți încredere. De ce? Pentru că nu mai sunteți naivi ca în trecut, ci acum dețineți controlul asupra vieții voastre. Poate fi aici un partener de afacere. Poate fi aici grupul social în care vă regăsiți. De acolo să vă vină șansa. Viitorul vostru se poate semna astăzi pe hârtie. Aveți o confirmare că puteți avea parte de ceea ce vă doriți. Aveți aici posibilitatea să vă bucurați atât de mult, să reușiți, aveți reușită. Trebuie doar să vă vindecați voi fricile și să aveți foarte clar în minte ce vreți să materializați. Asul de spade, 2 de bâte, claritate, aveți nevoie de claritate, de planuri bune făcute pe hârtie, de acțiune, nu să rămână totul la nivel mental. Împăratul are asul de bâte, de acțiune, nu să rămână totul la nivel mental. 3 de bâte, încep să lucrez, încep să fac tot ce am nevoie pentru a-mi atinge acest cel. Bineînțeles, să nu-mi creez karmă acolo, să fie bine pentru toată lumea, vorba aceea. Și nebunul, 5 de monede, înlăturați frica de eșec. Sau poate nu aveți suficiente resurse financiare. Faceți o listă foarte clară, Marte este în Fecioară, un plan bun, pe etape, pe termen scurt și mediu și apoi pe termen lung, calculele înainte. Puteți semna un nou contract, trebuie să fiți atenți la ce negociați, puteți să cumpărați o casă, atenție din nou la ce acte semnați. Din nou, regina de spade. Deci voi toată luna trebuie să fiți regina de spade. Termeni și condiții, claritate, ordine și disciplină. Să spuneți, să articulați, să fiți sinceri, să verbalizați ceea ce vă doriți. Vești care vin către voi, o relocare mai poate fi aici, o viză, o călătorie, bilete de avion, calea aerului, călătorie peste mări, peste țări, pe alt continent. Planuri de viitor. La nivel emoțional, ce frumos! Vedeți cum se leagă cărțile. Avem spânzuratul, 8 de cupe și judecata, o renaștere. Vă schimbați punctul de vedere, vă schimbați mentalitatea, vă schimbați tiparul, depășiți un mod de a fi și căpătați o nouă percepție, judecata, moarte și renaștere. O luați de la început într-o direcție anume. Dacă erați în vreun fel de suferință, vă vindecați, mergeți către 9 de cupe, către împlinire. La nivel medical, dacă ați fost în suferință, gata, s-a terminat, primiți ajutor, să vă vindecați mai repede, să vă puneți repede pe picioare. La nivel spiritual, este nevoie de elevare spirituală aici, judecata, trezire spirituală, care, da, nu vine ușor, vine cu ieșirea din zona de confort, dar merită pe deplin să-ți reamintești cine ești. Spânzuratul are 6 de spade, călătoria, schimbarea perspectivei, un nou drum, o nouă cale, vindecare la nivel medical. 8 de cupe, are regele de spade. Vă puteți reconecta cu perechea voastră pentru că în sfârșit vă simțiți egalul sau egala sa. Vă întâlniți pe aceeași frecvență. Vedeți, totul la nivel mental se petrece aici. Însă, materializarea nu se face prin minte, se face prin aliniere. Mintea emite gândul, dar intenția vine din
suflet și emoția vine tot din suflet și atunci se duc în gând și gândul le dă formă. Putere, găsiți vindecare, ajutor, sprijin de la un cadru medical, un mentor mai poate însemna aici. 2 de bâte, să ieșiți, aveți un mentor, aveți sprijin de la cineva foarte înțelept, foarte inteligent. Cum să faceți în planul vostru de viață, în planurile voastre pentru viitor. Regele de bâte. Creativitate, forță, dinamism, putere. Cum să vă recăpătați puterea, renaștere, lumina, focul din voi, bucuria de a trăi. Va aprinde cineva becul în minte și veți ști ce să faceți. Avem plexul solar aici. Încrederea în voi înși vă, reconectarea cu viața. Talismanele. A zburat această vrăbiuță, mesaje care se grăbesc să vină către voi. Pentru cei care sunteți părinți, în legătură cu părinții, sau ce a fost intenția anterior, acum devine sunet, mesaj, se materializează. Prin credință, prin casa a 12-a. Iată, în Pești. Intuiția, alinierea la divinitate, săgetătorul, relocare în străinătate, credință înaltă, studii înalte, publicații, lege. Aveți un câștig în aceste zone și arii, împăratul, controlul asupra vieții voastre, controlul asupra propriilor voastre credințe. Credința voastră vă împiedică. Doar voi vă puteți ajuta, doar voi vă puteți doborî. Zile însorite, optimism, pisica albă, pisica neagră, yin și yang, alchimia, înălțarea, spiritualitate mult aici, casa 6 a îndrăgostiții și casa voastră a Fecioarei, casa prin care trebuie să găsesc un echilibru între casă și serviciu, îmi găsesc un mentor, apare un mentor în viața voastră care vă ajută, sau îndrăgostiții, o alegere. Mesaje de iubire, reconectarea, iată, renașterea, transformarea unei relații. Transformați o relație, o vindecați, devine sănătoasă, bucurie pe parcursul acestei luni, din nou mesaje care vă bucură, vremuri bune, energie masculină, deci curaj, acțiune aveți aici, inițialele C, G, N, P, D, X. Și mai avem aici un omen al spiritului locului. Poate faceți vreo excursie și vă simțiți bine pe unde mergeți. Primiți un colet, primiți niște acte, primiți o decizie care vă bucură. Generală. La medicina generală aveați voi bătăi de cap în ceva ce are legătură cu un medic generalist, dar care ajunge la o concluzie. Vă puteți vindeca, vă puteți ameliora starea de sănătate. Atenție la stres, atenție la stomac. Cereți, voi nu cereți. Sau dacă cereți copilărește sau imatur, poate, unii dintre voi. Poate aveți de-a face cu cineva care are o confuzie legată de genul pe care îl are. Sau ceva legat de bisexualitate aici, în vremurile în care trăim. Această perioadă de Venus retrogradă vă poate reconecta cu cineva alături de care simțiți o pasiune ruptă din bazm. Atenție la pericole când nu vă uitați pe unde mergeți. Să nu vă accidentați. Nimic grav. O călătorie, plecați într-o vacanță, faceți un drum foarte important unde va fi nevoie să luați o decizie care vă oferă o posibilitate foarte mare să atingeți un ideal, să realizați ceva ce vă doriți voi foarte mult, semnați ceva, v-am spus din nou, gândul, concentrare, aveți nevoie de concentrare, adunați-vă mintea și gândul
Soarele în casa 12 vă prinde becul în minte, vă luminează gândurile, capul, dureri de migrene, văd ceva deshidratare aici. Mai multe persoane, mergeți la un eveniment, o nuntă, o petrecere unde sunt mai multe persoane și acolo se regăsește și cineva la care vă gândiți voi. Puteți face o excursie într-o altă capitală față de cea a țării în care vă aflați sau persoana la care vă gândiți voi se află în alt oraș și revine în locul în care sunteți voi pentru o petrecere și așa vă puteți întâlni. Căpșuna, chakra de bază, o alergie, atenție la alergii, cheia, puterea este la voi, cheia stă în înțelepciune, în pași mici și siguri, aveți o șansă să semnați actele pentru o casă, ceva legat de imobiliare, un drum județean. Atenție să nu vă pierdeți pe drum dacă faceți vreo excursie, rămâneți calmi, așa o mică stare de anxietate că nu știți unde ați ajuns sau verificați-vă planurile de vacanță, să nu aveți ceva provocări pe acolo. Și cam atât, dragii mei, pentru voi în luna iulie. Sper să vă fi fost de ajutor, să fiți bine sănătoși, bucuroși, iubiți și cum vă mai doriți voi. Să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!